poți să le vinzi capra asta? Băi, Ioane, știi, s-a terminat până și trebuie să o vând. Și cu cât o vinzi? Dansează, văd că lâna e frumoasă. Băi, cum să-ți spun, știi, nu mult, dar nici puțin. Cu 100 și ți-o dau. 100 de lei? Băi, 100 de euro, acum euro circulă. Dar nu e prea mult. Băi, tu ce lână frumoasă are, și încă să mulgi. Dacă se mulgi, batem palma. 150. Facem.